meu este Gabriel și bine v-am găsit la primul episod de Brau, cum mama lui zice că liceul știu. Și nu uitați să apăsați și voi butonașul ăla de like, să-i dați un pumn mare din ăla puternic, așa cum o să le dăm noi la ăștia azi. Și să dați un like, un subscribe, un share să vadă și prietenii voștri, m-ar ajuta extrem de mult și nu uitați că suntem în road to 300 de subs și sincer să fiu, sper că v-a plăcut episodul de seară cu Stumble Guys. Am zis să ne jucăm și noi un pic și ia uite ce a ieșit, am câștigat și noi un meci. Hai să vedem ce meciuri câștigăm noi acum. Narci, ești pregătit? Ești pregătit? Da. Îl avem pe Narcis ca de obicei lângă noi și noi suntem gata să ne jucăm aici așa cu băieții. Sper că știți joculețul. Nu uitați că în secțiunea, în descriere, nu în secțiune, în descriere aveți și canalul de Trovo și de TikTok, așa că intrați și acolo, dați un ochișor și acolo ca să creștem și acolo comunitatea. Nu uitați că pe Trovo facem live cel mai des și eu am murit instant, nu știu ce am făcut. Adică ai sărit de hartă. Da, am sărit de pe hartă, dar am fost atent gen, cred că la cameră și de aia. Că mai trebuie să fiu atent să vorbesc și cu voi. Dă-i mâini! Ai prins. Hai. Motherfucker, hop. I-am dat. Au. Am putea de pe hartă. A rămas în gură. Giugiu. Na. Că tu aia credea că ea scapă de acolo așa. Dacă vă plac genul ăsta de joculețe, nu uitați că puteți să jucați alături de noi. O să vă dau de știre când mai jucăm ăsta Brawlhalla sau cum ea zice. Și o să vă aștept să jucați cu noi dacă vă plac genul ăsta de joculețe. Ia uite ce frumos ne descurcăm noi aici și așa cum ne dau eu la ăștia, uite așa. Dați și voi un pun butonul ăla de like, căci așa trebuie să loviți și pe el ca să fie like-ul ăla puternic, frate. Mamă, mi-a dat acum, mi-a dat. M-a dat shutdown, chiar că shutdown. Double kill. Deci uite. Dăm arma. Bă, hai mă, băi, mă, ce facem? Trebuie să câștigăm pentru episod, nu? Da. Hai că m-am pus și câștigăm. Eu o dau în ei ca surdul un clopot. Hai. Nu s-a apucat de mine asta. Unul murit. Kill-ul meu. Bine, boss. Bine, frate. Aici ja cu Narcis. Mai băgăm un match. Mai băgăm un meci aici ja, suntem tari, suntem pe forță. Ia uite. KO-uri, eu am avut 4 tu 2, bă. Eu am avut 4 kill-uri, bă. Tu 2. Bine, boss. Așa și caracter că e bun. Cred că și eu tot cu Rayman joc. Când mă plictisez de Rayman, o să joc cu altcineva. Ba, nu, cred că joc cu Rechinul. Jucăm cu rechinașul nostru. Ăsta șmecheraci, așa. Să le dăm să behăie, frate. Mamă, ăla am mers cu vulper, nu bine. Le dăm să Vorbița. behăie. La Canade. Man. Așa direct. Am sărit de pe mare, o nișală. Că nu m-am gătat repede. Și ce?
Mamă, ce cu comorurile pe ăștia, bă? A, uite-te, bă, la ei. Bă, mi-a dat game-ul. Bă, ăsta e chiar bun. Mie, ce comburi îmi dă, meu. O murit. Așa degeaba. Na, fraiere. Te mai pui cu rechinul. Îți dă și rechinul combo-uri. Uite așa numai după tine vin să trec palme. Ia uite-o pe asta. M-am uitat după tine, că Mamă, m-a aruncat până la urmă, o sărit după mine, avea să mă arunce. O simțit ei nevoia să mă arunce pe mine, neapărat. Mamă, ce comburi de ăsta. Ia uite, bă, eu m-am aruncat singur de pe hartă, eu mă uitam la tine. Da, să mă încurcă și pe mine. De două ori am sărit în ușoară de carte din cauza ta. Mă uitam la tine. Păi, eu înțeleg că am câștigat un meci, dar nu trebuie să-l pierdem. Pe ăsta. Peacemaker, tu ești? Mă, s-a telefonat de mine. Vă dau de băhăiți, fivar. Dă-le. Cloțul Dă-le, vă... că doar doi mai ești. Serios? Își dă aia teleportând. Da, știu. Și mă omoară. Ca aia cu arcul ăla, cam aia face. Ia, că am rămas numai cu asta. Și-a aruncat arcul. Și mai are două vieți. Și-a ciot, calme. Mie? Bine. Muri. Nu? Mamă, că dacă îmi prinde un ciocan din ăla, e problema. Yo! Acum, îți prinde unul și gata. Taci! Despicit, frate. Mi-au dat-o. Nu trebuie să-ți dea o ciocanță, a dat un pumn. Mamă, ce meci! Dar cu toate astea, GG pentru ei. Cu cine jucăm acum? Nu cu domnul Bilă. Nici. Hai cu militarul. Jucăm cu militarul. Suntem și în momentul de față, suntem live pe Trovo. Păcat că nu pot să vă aștept într-un număr cât mai mare, pentru că episodul ăsta mâine o să apară, ceea ce înseamnă că voi abia mâine îl vedeți. Acum o să-l vedeți mâine seara sau mâine dimineață, nu știu, acum depinde în ce ordine le pun și eu. Dar cred că ăsta o să fie episodul de dimineață, ca să vă facă dimineața așa un pic mai bună. Nu. Am picat. Și eu încă nu. Că nu n-am pus eu armă. Am luat armă și nu pot să fac nimic atât. Bă, ăștia cred că sunt timid ceva. Nu, data meu. Nu, data până la urmă. I-am dat-o. Ia uite-mă pe mei. Dacă vin după voi cu minigunul ăsta... Cu rocket launcher, da. What the fuck? How? Mamă mea. De-a. Piale.
Lupul ăla e puternic, bă. Ia uite-l pe om. Și mă împinge aia de pe apă. Donați și nu vă țigări. Nu, nu mai ies două țigări. Mulțumim. M-a prins, ești mort. Și tu ești gata aici. Acum. Unii să spună gata. Ce ai evitat? Gata. Să spune un spun că ești mort. Nu! Acum sunt mort. Dați culoare în gură. Da. Ah, da. Ia alt caracter. Hai să mai dăm un meci. Stai să vedem. Stai să văd și eu cât am filmat cu... De ce nu? De ce da? Cine știe? 11 minute. Mai dăm un meci. Și cam ăsta cred că e și episodul Orion, frate. Eu îl iau pe Orion. Mie îmi place Orion. Tu, de cum ăla? Eu nu am. Tu l-ai cumpărat? Dep. Tu l-ai cumpărat? Da. Să fac la ultimul zi. Tare. Nix, caracterul meu preferat la el. Ha, ha, fu, fu, su, hip, fu, fu. Bro. Stai că eu iar mă uităm după alte alea. Au mai veni înapoi. Vezi că și lui ăla la... Atât îi trebuie. Una. Nu! Am murit și eu. Bă... Wow. Ăla, unul mai are doar o viață. Și unul- Am teleportat. Thunder style. Da, stai! Stai mă! Crișania! Ia uite bă, vine el să... Bine mă. Dă-i. I-am dat eu. Suntem 2v1. Nu ne bate asta, nu? Să sperăm. E cu mișcarea specială în el. Hai că-i secat. Meci. Și am încheiat încă un episod cu încă o victorie. Bine, frate. Da, cam ăsta a fost episodul și de ziua de azi cu Brawlhalla, Brau cum o fi.
Eu am fost Gabriel, însoțit de Narcis și nu uitați să apăsați butonul de like, un subscribe, un share să vadă și prietenii voștri. Suntem în road to 300 de subs. Nu uitați de canalul de Trovo din descrierea canalului și vă aștept acolo într-un număr cât mai mare de fiecare dată când facem live-uri, mai ales să ne și jucăm împreună. Eu am fost Gabriel, Narcis, v-am pupat pe toți, ciao!